Merge țiganul prin sat, treci prin fața primăriei, întoarci capul și faci cruce la biserică. La primarul pe scări și de și zice, băi țigan, ia vină încoace. Și domn primar, băi, de ce tu la biserică îți faci cruce, dar la primărie nu? Că e tot același material, tot e cheatră, tot e ciment. Înțelegi, tovarăș primar? Matale, când faci dragoste cu femeia noaptea, de ce nu puci și în fund? Că e tot același material, nu? Șede femeie cu bărbatul în casă. Când se uită femeia pe fereastră, intră în ușine pe poartă în gradă. Băi, ia ieși afară, băi, și vezi cine a venit. Vine unul, nu știu ce mână. Ei, cred că e Costea, vine cu căldare iară, cred, iară cu cerutul cu ceva. Spune că nu-s acasă. Băi, dar are învălită o gazetă în ușine. Dar și cred că tot cu cerutul trebuie să vii, nu-și spune că nu-s acasă, dă-i în pleajă. Băi, dar mă tin că-i frate tu, băi. Dar și vrea. Cred că vrea să împrumut iar niște dolari. Unde eu te spune că sunt comanderov, că nu-s acasă. Băi, dar gazeta și e plină de sânge, mă tin că el azi o tăiet porcul ăsta, duce o bucată de carne. Uite, fa, dacă e frate, fa. Intră bărbatul pe poartă, cu 2 scaturi de mașină în mână. Femeia să-l întreabă, dar și-ți cu dânsele? Da, și erau mai ieftine și le-am cumpărat. Pentru ce, băi, cheltui bani, băi, le-ai cumpărat, dacă n-ai mașină, băi, ha? Fa, închide gura. Tu dacă n-ai țâț, de ce-ți cumperi leftici? Într-o unitate militară, dimineața vine comandantul la lucru. Ei, și de serviciu îl întâlnește, îi raportează, domnule colonel, o unitate fără excepții, tătă normal, da, întocmai tătă normal, tătă e bine, soldații au mâncat. Păi, precis e normal, precis, domnul colonel, acolo la gospodăria auxilare s-a rupt coada la lopată, dar este tătă normal. Ei, bun, s-a dus în cabinet, a lucrat, e tătă ziua, seara plavă 4, îi sună comandantul de serviciu. Băi, dar și-ați făcut, voi, de-ați rupt lopata și coada și, voi. O lopată a fost ca lumea și ați rupt-o. E, domnul colonel, o rupt-o cu o îngropa calul. Care cal? Dar a murit calul de la pațomnă hăzeațul de acolo. Cum a murit, ei? Dar s-a prins grajdul. Dar cine i-a dat foc? Da, sergent Gavrilenco a prins o țigară și-a zvârlit piciocul în fân și s-a prins și saraiul. Cum ai, dar el nu fumează, ei? Ei, dacă o să nu fumează, dacă o furat drapelul azi noapte. Merge unul pe drum, cu cutii de prezervative în mână, cu pantalonii dați în jos și plânge. Altul îl întâlnește. Și cu tine, vei? Duci la prieteni prezervativi? De la șacică. Eu nu mai am prieteni. Merg 2 găini prin piață, se uită la unul dis care vinde șașlăși. Acolo 2 găini și deu și se învârteau pe grill, scoseau. La una zice, uite, fa, lumea nu-și vede capul de sărășii, fa, dar ele se dau în carusel, fa. Într-un sat, niște pațani, au cumpărat, i-au pus mână la mână, au cumpărat un Opel Record pe anii 70. Mai scurt, s-au făcut ei o brigadă, pațani, se duceau pe la discotecă, pe la fete, plătnăi, ușideau pe ești mai mititei, ușideau moșnezi, mai scurt brigadă, Doamne ferește. Într-o zi duc ei la o zapravcă, să se zapravlească. Ei, și o lua jouciții pradaviet și ala, s-au încărcat ei pe geaba, când au să pornească, apare un jeep. Mai scurt, și cu jeep-ul înțeles că pațanii au zaletit, erau tăți bieți, s-au apucat de ușiți în pațani, la urmă i-au dezbrăcat cu chelea înăuntru și i-au înhămat pe înapoi. Și iar eu mai ușis, 2 au fugit prin popșoi, 1 au fugit prin pădure, dar 2 au dovedit să suit în mașină și mergeau. Mergeau ap 2 și treceau. Aici stai de alături, zice, băi, dar și, dar nu n-ați mai și în brigadă? Aici stai să văd că nu știu, brigada n-ați și dar neamără precis ați și. Sună sunerie la un apartament. Se duce stăpânul să deschidă. În coridor șede un țigan bătrân. Auzi, mătale,
eu îi cer scuze, dar eu nu zici din localitatea asta. Și vreau să te rog frumos să-mi spui cum se scrie familia țiță înflată, dintr-un cuvânt sau din două? Ăsta, băi, mă tin că dintr-un cuvânt, hai, dacă e familie, dintr-un cuvânt. Ei bun, hai, toate cele bune, mulțumesc, la revedere. Peste vreo 3 ceasuri, iară se aude sunerie în ușă. Iară se deschide, iară țiganul. Auzi, matale, eu îi mai cer scuze odată. Am pălit cu capul de un copac și am uitat. Spune-mi, te rog, cum se scrie țiță înflată familie? Dintr-un cuvânt sau două? Băi, dintr-un cuvânt. A, mulțumesc, la revedere. Mergi sănătos, hai. La vreo 9 seara, sună iară țiganul în ușă. Auzi, matale, eu îi cer scuze. Eu am uitat cum se scrie familia țiță înflată, dintr-un cuvânt sau două? Băi, eu îți spun încă o dată, dintr-un cuvânt, m-ai înțeles? Am înțeles, la revedere, hai toate cele bune. Ora 3 de noapte, sună țiganul ușă. Bună seara, bună seara. Eu își cer scuze. Eu am vrut iară să te întreb, auzi? Țiță înflată, e dintr-un cuvânt. Scatină răpănoasă, e din două. Dar ștergiu că-ți frec botul, e din 4, m-ai înțeles? Ies un mujic afară în prag, să aprinde o țigară. Când se uită în grădina vecină, vecin s-a prășe. Dar el așa se uită la dânsa și zice: of, cu mătriță, și te-aș apuca de o țiță. Așa, tace, asta e a doua oară, iar îi zice: așa să duci să jălui lui bărbațul. Păi, uite, băi, cu mătrița nostru și îmi zice: ha, uite ce facem. Eu de seară mă ascund în cachemare, dar tu ieși la măjește că eu nu sunt acasă și cheamă-l și-i facem treaba. Bun, bun. Așa-și face. S-o duce plin de dânsă, șură-mură, tără-mără, s-o luate de vorbă, unii a tău, dar meu nu e acasă, dar poate vii seara la mine, dar ea ca vine. Mai scurt vine ei, l-o pus la masă, l-o cinstit și zice că du-te în dormitor și stânge lumina și mă așteaptă că eu mult vin. Îți duce el în dormitor, îți duce el ca ce mare și-l trimite pe bărbatul acolo. Aici se dezbracă cu chelea, să duce și să vâră lângă dânsul. Dar el dă și se întoarce și când pune mâna în picioare, dă de gogoșare.Ăi, băiete, că rău sărit pe fereastră, nici nu-o întrebat ce și cum, o întins-o drept acasă. Ei, peste vreo 2 săptămâni și de el în prag iară. Amuia, în fundul grădinii, dau un judec mătrus și strigă la dânsul:ăi, cum mătru, băi, noroc, ei, noroc. Dar și nu mai vii la mine, dar ce-ți fac? Dar mă ca să mă apuci de gogoșare. Un om îmbla pe o gadă și striga: pisicuța mea, frumușica mea, păpușică, unii ești, pisicuță. Dar femeia din sărai: eu să aici, măi, eu să aici. Închide gura animală, eu caut măța, nu pe tine. Un țigan s-a suit în vârful porții și să mânșe cu sârmă să lege o tigaie de vârful porții. Pe alătură trece unul pe drum și întreabă: băi, țigane, ce faci? Dar ce fac, ce nu vezi? Hai, băi, spune ce faci. Nu, și uite și singur. Ei, eu n-am în vedere, eu văd ce faci, dar tu spune și asta și asta. Dă un leu și spun. Hai să scoate un leu din buzunar. Hai, spune, hai și ia că leg o tigaie de poartă și nu vezi? E, și gata, și gata. A, prost mai ești. Prost, nu prost, dar 100 de lei azi am făcut. Vine Petca la Vasile Vanci și zice: Vasile Vanci, găsește o gâșitoare. Давай. E subțirel, lung și stârâi pe burian. Poponeața. Ei, nu, șerpele. Păi, iorche, parcă, ia mai zi încolo. E negru, mititel și are multe ași pe dânsul. Poponeața. Ei, nu, Vasile Vanci. Arișu. Păi, iorche, parcă. Am mai zi încolo. E miticuță. E verde și sare pe burian. Nu știu. Broască, Vasile Vanci. Păi, iorche, parcă, dar eu mă uit și poponeață verde scate să sare pe burian. Baba ies afară și strigă la moșneac:
Măi, moșnege, băi, vine mai până în casă mare și îmi schimbă lampă și ca să o ars, băi. Așa la vine din grădină, cu caloje plin de glot, sui cu caloje plin de glot, fața aceea albă de masă. Dar baba strigă, băi, e normal, unde te suit, stai să spun o gazetă. Nu trebuie gazetă, eu și așa ajung. Noroc-i, Vasile, noroc-i, Johnny. Dar ce faci tu? Dar ia ca mai chină Lușichina să-i fac niște poezie, îi trebuie, nu știu. Tu cap de gâs că bețăvaș ești tu, nu poți lega două cuvinte, dar tu poezie. Cum ascultă, uite, dacă spune o frază care vreau și zic eu cum să o lichesc am culut. Ia zi. Nu, zi. Bate vântul florile. Nu înseamnă că bate vântul florile, ți-am frecat surorile. Nu ies, băi. Dar ce nu ies? Dacă eu n-am surori. Băi, ai surori, n-ai surori, dar poezie, o ieșit. Ia dă să încerc eu, hai încerc. Dar ce să spun? Tot fraza asta. Ai bun. Bate vântul florile, ți-am frecat femeie. Nu iese, băi, iese, nu iese, dar zato e drept. Într-unul magazin și întreabă. Bună ziua, spuneți vă rog, dar carne n-aveți? Nu, noi n-avem pește. Carne n-au așa din magazinul de alături. Într-un magazin de legume și fructe stătea o vânzătoare așa zdravănă și un hamal, un gruș mitel și i-a rugat la dânsul să-i ridice 2 saci de cartofi. Hai băi, ridică, te rog 2 saci de cartofi. Dar ăsta s-a uitat dânsul și că da, odată îmi dai? Hai că-ți dau, hai numai ajută-mă. Mai scurt, s-a apucă de treabă și numai o hamă și în timpul ăsta într-o fetiță pe ușă. Bună ziua, spuneți vă rog, dar zahar aveți? La pradaveața. Ce? Ha, zahar? Oi, zahar, zahar. Și zahar vrei, va? Tu nu vezi că este magazin de legume și fructe? Merge ursul prin pădure, când se uită lângă un copac și de vulpea într-o fostă scurtă și mânca înghețată. Dar ăsta se gândește, mă duc și-i fur înghețata să o mănânc și o pun pe dânsa cu fundul în sus și o înhăm. Și e o viteză, ajunge lângă copac, vulpea se ferește, când îi trăsnește ursul în cap de copac, chică jos fără cunoștință, rast vine lupul și-o trezește. Băi, Mișa, și cu tine? Așa din nou urșesc, mâncăm, ne frecăm și dormim. Se duce un veteran la zooparc, cu medale pe chept, cu un steț frumos, 9 mai, soare afară, merge, fădur, plâng o animală, plângă alta, trece pe lângă cletca cu papugai, papugai face. Ce? Aici s-a nervat, s-a dus la directorul de zooparc. Și înseamnă asta? Eu, veteran de război, am luptat pe pământul ăsta pentru viața voastră și la mine o vraghe de asta, o animală de asta, o pasăre să mă tremată pe mine. Ce înseamnă asta? Directorul cere scuză, nu, ne scuzați, vă rog frumos. Veniți mâine, tata și normal, Vine moșneaga Deuza, trece încet pe lângă cletca cu papugai, papugai și face. Ce? Nu tu pe mine mai înțeles, da? Măsa trimite pe 2 fiori la prășit pe deal. Unul mai mare, așa mai flăcău, dar unul mai de școală, mai mititel. Ajuns la deal, când se uită, buruianul până la buric, ei și-o întors țepele la cosit și s-o apucat. O căldură, o lepădată și chiloță, o lepădat hainele și dă-i bataie. Prășeu unul mai înainte, unul mai urmă, când încolo s-aude. Aaaa! Aici stă mititel, fugi și mai bate, ce s-a întâmplat? Când se uită, l-a mușcat un șerpe drept de cucoș. Aici mititel fugi repede, e mobilul și începe să sune. Sună la unul, sună la altul, sună la spital. Doctore, alo, doctore, ce să fac? Pe badea meu mai mare l-a mușcat șerpele drept de pută. Ce să fac? Dar doctorul îi spune, taie rana și suge veninul. Ce să fac? Taie rana și suge o travă. O stăzi telefonul și aici mai mare aghe grăie și îl întreabă. Ce-a spus doctor? Ce-a spus? O spus că-i să mori. Se duce unul la doctor și îl întreabă. Nu știi, doctor, ce se aude acolo? Cum? Ei cum? Foarte rău. Analizele srele, ea că arată că tu ești bolnav de speed. Și eu am să mor? Da, hai să mori.
Ei, dar cum? Poate doctor, poate ceva de făcut, poate... Nu, și de făcut. Îți dau niște... o baie cu glod, altceva și să... Dar să ajute? Ei, ajută, n-ajută, măcar să te deprinzi cu pământul, măcar. Și de unul de marginea drumului, mort bat. Și o adornit și în timpul ăsta i-a intrat un șerpe în pantaloni. Și după 3 ceasuri, scoală el cu chiu cu vai, deschide prohabul, urăște chișă și scoate șerpele din pantaloni, se uită el, se uită, nu ce, nici șem sau dăm de limbă. Și doi bieți marginea drumului, aici săreau picioare, ține unul de altul, dar unul zice, băi, Vasile, ajută, băi, te rog, să-l scoate, să mă duc afară, ajută-i, scoate-l, te rog, scoate-l. Și ala vă rămâne în buzunar, găsește o sasiscă, cu chiu, cu vai, cu deasălă, eu scoate. Băi, Costea, ți-am rupt-o. Da, da, sunt cum curge sângele. Fuge unul, bat la magazin să cumpere o buturcă de rachiu. Fuge de Doamne ferește, ajunge la colț când unul își dă piscări la magazin. Hai să-l întreabă. Și mai, da mă ucis? Da. Ești, că-i trăsnește una la bot la ăsta. Și mai, și pălier, pitușii. Dar și altceva să fac, dar. Într-o mahală, o femeie striga la alta din prag. Fama rusă, fa. Ce-i fa? Fa, eu nu-i la tine, fa. Dar ce scate la mine? Nu că o să se duci la curvi. Dar și eu la tine scurvă, fa. Ei, dar și n-am voie să întreb sau și? Intră un om la policlinică, intră la medic și începe să jălă. Tovarășe doctor, înțelegi, ia că eu am guturai, nu știu ce să fac, nu pot răsfla pe nas. Dezbracă-te. Ce? Dezbracă-te, scoate-ți pantaloni și trage și chiloți în jos și poți să te apleci. Doctor, dar dacă eu am încă ăsta, apleacă-te. Să pleacă, ăsta e un șăpșor cu zilioncă și cu un bătșor cu vată, îi ugi un ou cu zilioncă. Ei, ridică pantalonii, trage cureaua, îi scrie nu știu ce în cărțică și că na, du-te la 4-lea etaj în 412. Se duce cea la 412, intră și... Mă scuzați, vă rog, ia că eu am venit, steam la am guturai, am fost ca jos și că m-am îndreptat la dumneavoastră. Dezbracă-te. Băi, și asta, băi, și bă. Dezbracă-te și poți să te lepi pe cheloță și poți să te apleci. Leap de cheloță, ăsta să pleacă. Așa e un șăpșor cu iod și cu un bătșor cu vată, îi unge a doilea ou cu iod. Iar scrie nu știu ce și du-te înapoi într-o 105. Aici stăteam în deopște, nu știe ce să facă, îl ustura, o lua cărticica pe coridor și citie să vadă și-o scris de idioță și de doctor. Și citește. Hristos în viață, Alexandru Ivanovici. Adevărat în viață, Simeon Simeonici. Se duce unul la doctor și zice, tovarăș doctor, ajută-mă, te rog, nerușine. Dar mă nu-ți metelă-s mare și nerușine, nici nu știu ce să fac, nici... Dar ce s-a întâmplat? Nu, mă trage la bărbat și gata. Cum te trage? Ia ca așa la femei deloc, la bărbați mă trage și gata, nici nu știu. Dar nu știu pe cine să mai întreb, am venit, poate matale îmi dai mă rețept ceva. Băi, eu știu un leac așa mai pe babe și ți-l spun, tare ajută. Hai, spune doctor, te rog, îți plătesc. Bun. Iei o castrule de 3 kg, o umbli cu lapte, intrăm să pui niște siliotcă mărunțică. Poți să mai dăbăvlești și un șăpșor de chifir, niște zămos mărunță la altar, tot intrăm să-l pui. După aceea pui niște zahar și apoi mai presori niște moare de curechi. Și îi pui o torne în bancă, îi pui capacul și o pui pe sobă. Și după ce șerbi, ei ghini, borbolosește ghini. Și să bei cât încapi în tine, să bei cât poți, să știi, pentru și Dumnezeu ți-a dat poponeață. În armată, un soldat vine la comandant. Domnule capitan, ordinul dumneavoastră a fost îndeplinit. Ce fel de ordine? Eu n-am dat niciun ordin. Apoi nici noi n-am făcut nică, dar... Merge o mormântare pe drum, te zbușesc. Ei, a murit o babă așa, nici tânără, dar nici bătrână. E și jinersul
și de alături, așa o băștoie. Se apropie popa de dânsul și zice, băi, dar cine ați pus-o voi pe scenare, băi, și șede în săcriu pe o parte? Că foră e satana. Se întâlnesc doi prieteni și unul îi zice la Islanda, băi, nu știu, dar așa îmi pare că și mie mă tin care pe altul. Și mă țin că mă pricep eu cine e el. Dar cine? Și atunci îmi pare mie că e director de fabrica de confetării. Dar de unde e luat? Fiecare seară când mă uit sub pat, găsesc hârtii de bomboane. Dar tu știi că și la mine mă tin că mie tot are. Și tot știu cine. E motociclistă. Dar tot de unde știi? De câte ori mă uit țara sub pat și-l văd cu șleum în cap și se uit la mine. Se trezește fornicoiul sub gosnița la tank și se gândește. Iară m-am bătat aseară. Asta iară când mă băt, trebuie să tăric ceva acasă. Merge unul cu un BMW la noi pe drum, cu viteză, ajunge el pe un șes, de acolo un șoban cu niște oi trece strada. Oile și alea, câră înainte, câră înapoi, aici sta să crăghie, scoate cap pe fereastră și zice la șoban, băi, șobanul naibii, ieți oile de aici, oi, ca să-ți frec una. Aici zice că, auzi, poți să le freci pe toate, că nu s-a bine. Merge unul pe deal, când se uită, o poiană mare de câine, bă. Se oprește el jos, își freacă vreo două frunze, scoate o gazetă, își face o salmacrutcă și fumează. Cum fuma el așa? Ei, băieții, când se uită dintr-o parte, vă trei canarieși cu poliții, din cealaltă parte fuge polițaiul cu câinii, pe sus un vertaliot, dar el ce să facă? Repede, scoate cojocul, îl întoarce pe dos, îl pune în cap și se vără într-o șereadă cu berbeci. Și merge cu dânși. Un berbec se întoarce și îi zice, auzi, leapă de crăsovicile astea albe, ei, ca să ne vinzi pe teța mușei. Se duce un ambasador de Moldova într-o țară din Africa. Ei, s-au făcut de cunoștințe cu văjacul lor, cu tăți, cu dânși, mai scurt împăcau ghinii, tăți erau negri, aici sta unul alb. Peste un an de zile, femeia lui văjacul ăsta negru îi naște un copil alb. Asta se enervează, își ie toată oastea lui, se duce la ambasador acasă să-l ucidă. Îl scoală din pat, îl scoate afară și îl întreabă, nu? Davai, spune cum? Cum? Toți sătenii mei sunt negri, dar copilul la femeia mea o ieșit alb. Asta încep să lămurească. Băi, tu înțelegi că așa e natura, că nu e așa ceva, să iasă, tu înțelegi, ia că uite, vieți turma cei de oi, toate sunt albe, dar una e neagră. Ai înțeles? Asta șede, se gândește și că auzi, îi șoptește la urechi. Înțelegi așa, că copilul eu tac și nu spun la nimeni, dar tu stai și nu spun la nimeni de oaia și ei, mai înțeles? Da. Se duce murjicul la piață, să cumpere papugai. Întreabă de unul, întreabă de-a doilea, galbeni, verzi, roșii, cu puncte. Unul așa mai slăbuț, alb. Cât costă? $1000. Dar ce așa scump? Păi ăsta grăiește, Doamne ferește, grăiește pe teme științifice, e tare deștept. Ei, dă ăsta $1000 și e papugaiul și vine cu dânsul acasă. Îi cumpără cletcă scumpă. Mai scurt, nu grește papugaiul o zi, nu grește două. Asta treilea zi s-a îmbătat, se duce la dânsul și a zărdă. Ce? Nu vrei să grește, așa-i? M-am agit așa cu $1000. Chiar mamelor, las că eu am ușa duc mâța și măcar să hrănesc mâța cu tine dacă nu vrei. Dă spunea să iasă pe ușă de asta și că auzi? Papugaiul zice. Ce înseamnă inducție și deducție? Dar ăsta holbează niște ochi, că nu știu. Cum pot eu să gresc un protolan de-al de tine, băi? Vine copilul la măsa și zice,
Mămică, dar clubnica e roșie? Da, e roșie. Și cu punctioare negri? Da, cu punctioare negri. Da. Are și musteț, așa-i? Pui, Iorche, parcă. Iar ai crăpat boboroză. Merge judecata. A judecat pe un moșneac de 107 ani și-a bătut joc din niște fete. Mai scurt, judecătorul îl ridică pe moșneac în cioare și îl întreabă: Oși Gheorghe, ia că lămurește din nou la toată lumea cum matale la ora 8 și 15 ți-ai bătut joc de cetățeanca Vasiliță, la ora 8 și 25 ți-ai bătut joc în cealaltă capăt de oraș de cetățeanca Sălcuțană. Ei, cum să vă spun? Eu am motociclă. Dumnezeu i-a dat femeii două guri. Cu una să o obișnuiască pe cineva, dar cu a doilea să ceară scuză. Băi, Vasile, ia ca spune tu, deși tu ești așa de negru, uite, tot satul sari, dar tu ești negru. Păi înțelegi, când era mama cu mine gravidă, apoi e o văzut un negritean și s-o spăriet așa de tare și fugie de dânsul și mă tin că la asta eu am ieșit negru. Auzi, eu să spun o vorbă, dar să mă super. Îmi pare nici că pe măta negriteanul a ajuns-o. Sună telefonul. Alo? Bună ziua, bună ziua. Asta medicul vă deranjează. Domnul Anatol, am două noutăți pentru dumneavoastră. Una rea și una foarte rea. Cu care să încep? Ei, cu care? Cu ce e rea? Ce să vă spun? Analizele sunt foarte proaste. Mai ai de trăit încă 3 zile. Dar ce-i mai rea? Ce-i mai rea e că 2 zile am de când mai chinui să sun și telefonul e ocupat. Vine o comisie la un spital, o controlate, ce, s-au uitat. Vine rândul să controleze și la morgă. Între ei în morgă, se uită și deu 30 morți acolo, cu gurile aranjate, sărdeu. Ăsta că eu nu înțeleg, aici ce la voi e morgă sau e țâr. Și scoiește așa și sărât. Și încep lui să-i povestească. Ia că ăsta a murit în cazino. A pierdut într-o noapte toți banii și i-a rămas ultimii 5 lei și-a luat o fișcă și-a vrut un aparat și-i chică jackpot $1.000.000. Și el de bucurie i s-a oprit inima și-a zdohnit. Da, Island, asta tot, ea, asta tot. Să râde că e bărbat cum scade, a fost un tăt normal, o trăit cu femeie, nu a schimbat-o deloc, 30 de ani, o govărit-o să facă dragoste cu dânsa altă poză și el nu i-a dat și ultima seară i s-a primit că o govărit-o și el de bucurie și când se termine i s-a oprit și la asta inima și a murit pe dânsa. Da, Island a trăile și cu dânsa. Da, trăile și. O ieșit afară și când l-a trăsnit săgeata odată, el sărde că a crezut că îl fotografiază. Pentru ca să-mi lucreze stomacul și rărunchii, eu beau bere. Ca să ridic pofta de mâncare, beau gin alb. Dacă am tensiune înaltă, eu beau gin negru. Dacă am tensiune joasă, beau coniac scump. Că dacă rășesc la gâlci, beau racheoaș. Da, apă. Apă? Nu, așa boală eu n-am. Băi, Costică, băi, ascultă-mă pe mine. Băi, tu ești bărbat cum scade. Băi, ce-ți trebuie ție femeia asta ta, eu nu înțeleg. Dar și băi, dar cum e femeia mea? Băi, tu nu mai te duci prin comandirovșe, după bani, după viață scurtă și bani lungi, băi, dar femeia asta ta, numai tu cum te duci, cum la dânsa, dar mă, se aranjează tăți în rând aici. Nu știu ce-ți fac eu, măia. Leapă, dă, băi, ce-ți trebuie ție? Și apoi eu nu ce-ți fac? Să mă pun și eu în rând la alta?